Am ajuns pe Transfăgărășan, una dintre cele mai spectaculoase sau chiar cea mai atractivă șosea montană din România. Acest drum care străbate munții Făgăraș, legând regiunile istorice Transilvania și Oltenia, a fost construit la începutul anilor 70. Urcă până la peste 2000 de metri la Bălea Lac, unde șoseaua este continuată de un tunel care coboară înspre țara românească, cum se spune. Trebuie un băț. Un băț. La o zi nu-i frig.
Something that's rock. Something